v-am găsit la un nou joc pe canal. Acest joc se cheamă Nihilumbra și să-i dăm drumul. Play. Da, așa. Haideți. Jocul e gratuit. E un demo. Jocul complet costă bani. Eu nu dau bani, că nu-mi place. Ce să dau bani și da, The Void. The Void, motherfucker. Da, haide. Da, așteptăm. Și noi așteptăm. Doamne, nu-mi place să aștept. Gata. Da. Uitați, magie. Cine e acest? You are born. Ne ducem ca ne ducem. What are you? Bă, nu știu ce să nu. Băi, Sam. Trag palme. Deci nu e joc. Bă, fac ce vreau, da? Deci stați bine. Bă, ce mă enervează Paștele măsii. Da, mă duc. Deci da, cred că mai dau un pic mai încet. Bă, atâta. Ută. Bă, să-mi trag palme. Lăvane, ce faci? Papi? Păi, Doamne Dumnezei. Doriți să tranzacționați pe piețele financiare globale oricând, oriunde? Trebuia să se întâmple asta chiar în timp ce filmez? În Paștele mătii. De joc. Așteptăm. You are born, you motherfucker. Da. Așa. The small like this is your Mr. This case. Sau ceva de genul ăsta. Sau ce dracu a spus acolo. Da. Bă, dar ce sai ăsta. Îmi amintești de tac. Îmi amintești de bunicul. Da. Ne vom duce. Ui, Doamne, ne prinde căcatul. Sau ce-o fi dracu. Ne prinde voidul. Doamne. Hai să vedem cum e. Bă, glumiesc. Fugi, mă, că ți-e prinde. Fugi. Sar, mă, sar. Că... Bă, ce... Doamne Dumnezei, mă. Ce dracu. Bă, pe bune, faci mișto de mine. Las-o pe Lizzy să facă ce-o vrea, că nu mă interesează de viața ei. Nu știu cine e, nici nu-mi pasă cine e. Și dacă ați auzit ceva pe fundal, am ca frate meu ceva. Frozen Chief. Bă, mai bine Frozen Chips. Da. Răzvane. Nu mai. Da. Îi spun mami? Nu mai zi, da? Haide, bă, ninge. Stai, ce scrie acolo? Nu mai scrie nimic. Da, dacă auziți înjurături, fratele meu. Da, după cum vedeți, suntem un căcat. Da. Stai tu, lui Dumnezeu. Și ce dracu vrei să fac? Bă, ceva pe aici. Uite ce e aici. Oh. Idem game. Tac. Băi, Sami, tac, palme. Ce? Acolo e ceva. Ce face asta? Mă duc. Orice-ar face eu, mă duc. În Paștele măsii. Floare albastră a lui Dumnezeu. Dumnezeu mi-a dat lumină. Da. Dacă eu sunt nebun, să știți că sunt nebun. Ce Dumnezeu se întâmplă. Bă, cădem ca o frunză. What is this? Bă, nu știu unde sunt. Dar cred că sunt la unde. Fulge albaștru, Doamne. Fulge în soare. Hai pe bune. Lasă-mă cu colorul tău. Ce a spus? Habar n-am. Da. Dacă voi știți...
engleză să spuneți și Existence can cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut.